Salut și bine te-am regăsit la un nou episod de MTA de pe acest canal. Astăzi suntem pe serverul Regi România. Aveți tot ce vă trebuie în descriere, adică IP-ul serverului și Discordul serverului. Ok, mergem acum să luăm un job. Am văzut că este un job de turist și hai să mergem să vedem cât primim pe acel job. Vom merge cu mașina, vom parcă fix aici un pic. Sper să nu se supere nimeni. Ok, încuiem și hai rapid să luăm jobul. Cred că e întuneric de astăzi, e vede așa. Ok, și dacă vă place apăsați acolo pe butonul ăsta de like. Și na, dacă mai vreți episoade de acest gen, acolo un like și continuăm seria. Poate va fi o serie, poate va fi ceva, nu știu. Ok, acum mergem la checkpoint-ul ăla care s-a pus pe noapte. Nu știu dacă este și map, cum se numește la când editează mapa. Cred că este, știu că nu era așa. Skin-uri pe mașină. Ok, hai să-i dăm putează și hai să luăm pe ce un pic. Avem și voice chat. Cine nu știe, pe Z avem un voice chat. Îmi place serverul, este unul, zic așa, unic în România, deoarece unele mașini sau unele clădiri din acest server nu le găsește altundeva. Nu este nicio promovare, am intrat să văd și eu jocul acesta și jocul serverul acesta și mi-a plăcut și de ce să nu filmez și un episod. Trebuie să o iau pe aici. Cred că am creșit drumul. Ok, bun. Nu este nicio promovare încă o zic. Încă nu fac promovări, cine vrea. Trebuie să semnalizăm pe aici. Poate mai invităm pe cineva să jucăm împreună. Ok, pe în față și uitați acolo checkpoint-ul, dar nu pot eu cumva. Ok, pe aici o luăm de acolo. Dacă mergem pe aici, pe unde o luăm? Ok, o luăm pe, fix pe aici. Semnalizăm. Hai să luăm pe aici. Pe aici. Dăm pe aici. Îmi pare rău dacă se mai aude ceva de aici de la Discord. Îi dăm un pic de planețe și... Da, uite aici. Stradă. Ok, semnalizăm. Hai să punem mașina mea. Becuri roșii ca de obicei. Ok, avem centura, frână de mână, kit de motor că consumă. Mașina am uitat. Mai întâi ne dăm jos și după ce încuiem. Hai să mergem rapid. Ok. Ok, trebuie să le primești 120. Ok. Ok, nu știu, și ok, remorca am luat pentru, nu știu pentru ce am luat. Cred că are și interior. Bă, îmi place Mercedes-ul. Pot să zic că nu-mi place. Ok, am luat marfa. Evident un interior există. Ok, există interior. Vom juca și interior, dar acum nu putem să jucăm doar interior. Facem cursa aceasta și după aceea terminăm cursa și poate mai facem ceva. Mașina cred că va rămâne aici. Să intrăm din first person. Semnalizăm ca oamenii. Ok, și dăm plănuță. Ok. Ok, semnalizarea. Hai să first person. Ok, am greșit deja drumul. Las că o luăm pe aici. Michelin este o firmă de anvelope, parcă nu? Michelin, pe aici. Ok, vedeți, semnalizează. Ok.
pentru 2 bani. Și am văzut că primim deja foarte mult pentru această cursă, 120.000. Și dacă se strâng acolo multe like-uri, vom face și noi un proiect cu o mașină, poate luăm o Dacia, putem să o tunăm, putem să-i băgăm neoane, orice. Semnalizează, vrei. Ok, gata. Încapem cu Tayranul. Ok, semnalizăm și pe aici și dăm viteză. Am greșit drumul. Ok. Ok, trebuie să luăm pe aici, pe drumul acesta de aici și un pic de lag pentru că se încarcă și mapa. De asta am centura, ne-am pus centura. Luminile, putem să pornim lumini și dăm pe autostradă. Putem și pune și muzică, dar cam greu să zic așa cu muzica, că poate luăm strike copyright de vrei, urcă. Și n-aș vrea. Nu vrea să urcem. Auziți, hai că o ducem bine. Aici este banca, vedeți, se încarcă texturile. Ok. Trebuie să luăm pe aici și după aceea la drept aici. Fix pe aici. Avem roșu, avem verde. Ok, și dăm viteză. Semnalizarea. Închis-o. Îi dăm red country. Acolo avem mapă, avem tot, avem apă, mâncare și viață. Sus acolo în colț avem banii, jos în dreapta avem kilometrajul, FPS-uri, numele meu, data în care filmez și ora și versiunile, kilometri și viteza. Iar sus în stânga, sus acolo avem ceatul. Ok, am greșit drum. Ok, nu e chiar așa de departe cum credeam eu. Nici așa de aproape, da? Na. Aici jucăm și noi un pic în... hai că văd eu tot. Chiar tot văd. Ok, hai că... ok, așa. Urcă... asta mea? Urcă. Are volană pe dos, văd. Voi vedeți? Ok, pe aici. Da, pe aici. Și cum vrei să urci o panta asta? Dacă mai avem și nu știu câteva tone, chiar urcăm. Ok, să luăm pe aici. Și ce este? Da, și o mașină. Ca nici mașină. Avem aici pe F2, dacă vrei, îți scriem ID 344 de la mașina mea. Te rog. Așa e frumos. Facem așa și trimitem reportul și ne aduce mașinuța, un admin sau tester. Cam așa. Episoadele de MT va fi unele de 20, 15-20 de minute. Hai, ne aduce cineva mașina? Da, nu mi-aduce nimeni mașina. Sau mai așteptăm. Că trebuie cineva, că sunt 63 de player în momentul actual. Trebuie să-mi aduc cineva mașina mea. Mai scriu. Ok, mi-a acceptat reportul și trebuie să-mi aduc mașina. Gata. Ok, să-i dăm aici de fiecare dată. Eu zic că să dăm foarte... sunt foarte mulțumit. Pe cap acasă deschidem mașina pe J ca să pornim și pe G lăsăm suspensie și acum trebuie să o luăm înapoi.